Știu cât de important este pentru noi toate să avem o rutină de beauty. Haideți să vă arăt secretele mele și produsele pe care le folosesc. Pentru mine este foarte importantă hidratarea, din acest motiv folosesc produse cu acid hialuronic. Acidul hialuronic hidratează și umple ridurile fine. Folosesc Revitalift de la L'Oreal, care îmi asigură o bază foarte bună pentru machiaj, mai ales în timpul iernii. Știm că mai întâi se aplică serul pe pielea curată, după care se vine în completare cu o cremă hidratantă. Am ales să folosesc crema Mixa cu acid hialuronic, care mi lasă pielea fină și hidratată. Hidratarea este la fel de importantă și pentru păr. De când am ales să folosesc nuanțe de blond, am descoperit gama Total Repair de la Elseve, care hidratează în profunzime. Nu ies din casă până nu aplic acest leave-in cu keratină. Dacă ar fi să iei cu tine un singur produs pe o insulă pustie, care ar fi acela? Iar răspunsul meu ar fi, cu siguranță, un rimel negru de volum de la Maybelline.